Bine v-am regăsit la Exclusiv în România. Cred că va fi un episod cu adevărat extrem din toate punctele de vedere. Cristina de vreme s-a specializat în tot felul de drumeții și căutări de locuri în care, dacă nu ești atent, pur și simplu dispar din cadru. Din ce motiv asta rămâne să vedem, pentru că înțeleg că pe acolo pe unde ai de gând să mergi există niște riscuri, pe creste, montane, cu grad mare de dificultate. Da, se spune că Piatra Craiului este masivul cel mai dificil din România. Iar creasta lui este cea mai lungă creastă calcaroasă din România, o creastă de pe care, literalmente, te suflă vântul. Acum depinde și câte kilograme ai. Eu recunosc că, în ciuda kilogramelor pe care încă le mai am, nu o să vă însoțesc pe creasta respectivă, însă voi urmări cu mare atenție ce faceți. În afară de faptul că mergeți pe creastă, ce altceva mai căutați pe acolo? Un unicat. Este vorba despre o floare rară, o floare care numai aici poate fi găsită, nicăieri altundeva în lume. Încă nu-i dezvăluim numele, să vedem dacă reușim să o găsim. Merită să vizităm și sediul Parcului Național Piatra Craiului, care e ca un mic muzeu interactiv, foarte atrăgător pentru copii, și odată ce l-am vizitat, s-ar putea să fim tentați să mergem și pe Marele Grohotiș și până la Cerdacul Stanciului, niște formațiuni frumoase și unice și ele. Ce v-am spus, da? Cu adevărat aventuros. Și începe încetişor să... Să plouă, dar trebuie să ne grăbim, pentru că începe maratonul Pietrei Craiului. Luăm startul. E în regulă. Noroc că nu este și un concurs de rostogoliri. Pe acolo m-aș duce eu.